Bună ziua! Mă numesc Racovițanu Andreea Carmen, am 15 ani și, în primul rând, sunt profund recunoscătoare pentru obținerea acestei burse și pentru oportunitatea de a studia pianul în Marea Britanie. Este un vis devenit realitate și, bineînțeles, un pas imens în cariera mea. Această bursă nu reprezintă doar o recunoaștere a muncii mele de până acum, ci și o motivație puternică de a continua să mă perfecționez și să îmi urmez pasiunea. Mă bucur enorm că am privilegiul de a îmi putea aprofunda abilitățile și cunoștințele muzicale, de a lucra sub îndrumarea unor profesori excepționali și de a avea acces la resurse de top, lucru care îmi va permite să mă dezvolt ca viitor artist. Nu am mai avut până acum șansa de a pleca sau de a studia în afara țării. Provin dintr-o familie modestă, părinții mei au încercat întotdeauna să nu abuzeze de resursele financiare pe care le-am avut. Tocmai de aceea sunt hotărâtă și determinată să profit la maximum de tot ceea ce îmi va oferi acest program de studiu și, de asemenea, să nu-i dezamăgesc pe cei care au avut încredere în mine. Sunt convinsă că perioada petrecută în Marea Britanie va fi una foarte productivă, că voi evolua din nenumărate puncte de vedere, voi avea șansa să interacționez cu muzicieni talentați din întreaga lume, de a învăța din perspective diferite și de a-mi lărgi orizonturile culturale. Așa că încă o dată spun că sunt plină de recunoștință și de entuziasm pentru această oportunitate extraordinară.